Elevii de clasele a 11-a și a 12-a, care au concurat la Olimpiada Națională la disciplinele din area curriculară Tehnologii, Profilul Resurse Naturale și Protecția Mediului, din domeniul Protecția Mediului, alături de profesorilor îndrumători, acelor însoțitori, au participat cu emoții la festivitatea de premiere, care a avut loc la Colegiul Petru Mușat din Suceava, acolo unde s-au desfășurat și probele de concurs. Pe toți vă considerăm câștigători, pentru că veniți din județul dumneavoastră și reprezentați, și zic eu că l-ați reprezentat cu cinste. După 4 zile de activități foarte intense, cred că toți resimțim un pic oboseala. Aș vrea să remarc, în primul rând, că a fost o competiție de excelență și care și-a dorit să evalueze elevii așa încât să iasă în evidență cei care sunt capabili de performanță. Am respectat întocmai regulamentul de desfășurare a olimpiadelor și a concursurilor școlare și, în special, regulamentul care reprezintă modul de desfășurare a olimpiadelor la area curriculară Tehnologie. Pentru a desfășura cele două probe de concurs, s-au întocmit aici pe loc, de către Comisia Centrală, subiectele pentru cele două probe. S-a încheiat această olimpiadă, avem rezultatele foarte frumoase. Felicitări tuturor participanților pentru faptul că s-au calificat și în special celor care s-au ocupat primele locuri. Ministerul, în cursul zilei de ieri, a transmis niște premii și materiale în bani, așa că este foarte bine că au fost primite astăzi. Nu s-au bucurat de același lucru cei de la Olimpiada de Muzică, pentru că festivitatea a fost ieri. Președintele Comisiei de Examinare, conferențiarul doctor inginer Sergiu Andrei Horodnic, de la Facultatea de Silvicultură din cadrul Universității Ștefan cel Mare Suceava, a anunțat câștigătorii. Primul întâi, Radu Lidia. Din Lemne cu voi. Clasa 11. Clasa 11, da. Felicitări! Toată lumea te-a lăudat și la practică și la teorie. O să mai vii o dată pentru premiu special. Da. Felicitări! Premiul 2 la clasa 11. Gogu Cristinela Veronica. Din Târgu Jiu. Felicitări. Deci premiul 3, Răcășanu Daniel Marian. La clasa a 12-a Suceava a obținut o distincție prin Magda Diaconiță, elevă pregătită de profesorul Marica Nichitei. La clasa a 12-a, premiul 1, Rența Adelina Mihaela. Premiul 2. Diaconița Magda din Suceava. Magda a luat și anul trecut. O știu colegii. Felicitări. Premiul 3. Tudorache Teodora din Iași. Înscriși în competiție unul în concurență cu celălalt, elevii care au venit la Suceava pleacă prieteni.